Cel mai bun medicament se află și în mâinile artiștilor. Ei știu foarte bine cum să ne regleze trăirile sufletești. De acest lucru, în dimineața asta, este responsabil tânărul interpret de muzică populară, Nicu Mâță. Bună dimineața, Nicu! Dumitru, bună dimineața, Rodica, și vă mulțumesc pentru invitație. Salut toți telespectatorii și mai întâi vreau să mă alătur campaniei voastre de susținere a copiilor care vin din familii social vulnerabile și am adus și eu un mic dar și dacă îmi permiteți o să-l pun aici. Cum e o vorbă la noi, dar din dar se face rai. Și noi îți mulțumim foarte mult pentru această doză de receptivitate. Să știi că toate aceste jucării vor merge la orfelinatul din Cărpineni, Raionul Hâncești. Te invit aici să iei loc, să ne povestești ce succes am înregistrat în ultima vreme, căci în anterioarele ediții de matinal erai foarte ambiționat, inspirat, vroiai să faci foarte multe lucruri. Bine, lucrurile au rămas. Ambiția rămâne, fiind o perioadă în care toți tinerii își doresc să realizeze cât mai multe lucruri. Deocamdată, ce am reușit, am reușit să intru la Universitatea din București, la un masterat de istoria artei și filozofia culturii. Mă mândresc cu acest lucru, fiindcă e un efort și material, și intelectual, și de durată, și un efort, fiindcă am plecat departe de țara mea, de părinții mei. Dar sunt bucuros și fericit că am reușit să ajung. Și cu siguranță, fiind împătimit de artă, intenționez să te lansezi și în România, de câte am înțeles deja, te cunoști cu niște interpreți renumiți de muzică populară, e adevărat? E adevărat. Bine, eu din punct de vedere muzical nu văd o diferență, mă refer la muzica populară, o mare diferență între Republica Moldova, Basarabia sau România. E același folclor. E același folclor și chiar am avea de câștigat dacă, într-un fel, noi ne-am alăturat marii familii românești în ceea ce ține de muzică populară. Am înțeles. Eu știu că în această perioadă foarte mulți artiști, mai ales interpreții de muzică populară, lansează colinde. Tu cu ce vrei să bucuri publicul în acest timp? Eu am reușit să înregistrez niște colinde, chiar am făcut niște filmări în inima munților. Din păcate, astăzi nu o să reușim să dăm ceva telespectatorilor să le arătăm. Dar să promitem că în viitoarele ediții neapărat vom pune pe post videoclipul semnat de tine. Mă mai întorc acasă la mijlocul lunii decembrie și sper să revin la voi. Astăzi o să vă cânt o melodie satirică din repertoriul meu, dar bineînțeles cu aceeași dăruire și cu același respect față de telespectatori. O melodie dedicată tuturor burlacilor. O melodie satirică dedicată tuturor fecerilor care nu s-au însurat. Așa. Ce alte melodii include repertoriul tău? Bine, nu am un număr atât de mare de melodii. Sunt câteva, am reușit de fapt să fac patru înregistrări cu maestru Corneliu Botgros, Nicolae Botgros, cu Orchestra Lăutarii. Și bineînțeles că mai pregătesc câteva melodii. Mai sunt unele care le-am cântat prin festivaluri, fiindcă am reușit să merg la foarte multe festivaluri dincolo de Prut. Acum trebuie să găsesc timpul potrivit, ceva bănuți, niște versuri potrivite și să fac un album. Foarte multe festivaluri. Să expunem în vitrină câteva titluri. Unde ai mers în ultimul timp? În primul rând trebuie să pornesc cu cel de acasă. În 2009 am luat premiul mare la Nicolae Sulac. Apoi, felicitări! Mulțumesc frumos! Apoi în 2010 am luat premiul mare la Cernăuți, un festival deosebit de frumos la Bucovinenii, din Bucovina de Nord. Am mai urmat la Iași, din Bătrâni de Oameni Buni, iarăși premiul mare, în Mehedinți, Ponoare, Ponoare, Maria Lătărețu, Maria Tănase, festivaluri la care țin și mă bucur că am putut să duc folclorul de la noi acasă. Și noi ne bucurăm foarte mult pentru tine că ai un palmares întreg cu premii și cu siguranță ai și niște planuri măreți în viitorul apropiat. Apropo, cum îți vei marca sărbătorile de iarnă? Alături de cine? Deja e al doilea an în care cu un grup de tineri de la mine, de acolo, de la facultate, câțiva colegi de cântec, mergem la anumite localuri și dăm mici spectacole, tradiții, colinde și bineînțeles că asta ne motivează și din punct de vedere muzical, dar putem câștiga și un bănuț. Faptul că ești pasionat și de istorie, în viziunea ta cum crezi, are istoria ceva în comun cu folclorul? Te motivează să redescoperi anumite lucruri inedite din arhive? Bineînțeles. În general, folclorul nostru e un document istoric până la urmă, pornind de la chiar Miorița, celebra baladă, care e una din fundamentele culturii românești.
De acolo pornesc toate și într-un fel ele se completează, au aceeași coerență și bineînțeles că studiind folclorul poți să cunoști mai multe din istorie și bineînțeles invers e și mai deosebit, fiindcă cunoscând istoria îți cunoști valorile, tradițiile, tot ce ține de etnia ta. Dar ai poate și niște melodii care încă nu au fost lansate, dar intenționezi neapărat, da, în viitorul apropiat, să le lansezi. Când urmează un album? Bineînțeles că mi-aș dori în primăvară, dacă ar fi posibil. E foarte greu, e foarte greu, dar cel puțin sper că acest lucru se întâmplă la sfârșitul primăverii sau chiar în vară. Noi îți mulțumim foarte mult pentru prezență, mult succes în continuare, tenacitate, curaj, căci de acest lucru are nevoie un tânăr interpret și te invităm aici în scenă ca să ne încânți cu ceva. Și eu vă mulțumesc frumos și în primul rând, nu știu unde mă prind sărbătorile, vreau să anticipez un pic lucrurile și să le transmit tuturor telespectatorilor Moldova 1, fiindcă eu port un respect deosebit Moldova 1, am crescut cu această televiziune. Să le urez sărbători fericite, să fie fericiți, împliniri, să le trească și să le crească pruncii, să aibă mai multă încredere în ziua de mâine și să ne revedem cu bine. Și noi îți mulțumim foarte mult pentru aceste gânduri bune. Și eu vă mulțumesc. Nicu Mâță, la bună dimineața. Apropo, ai uitat microfonul. Mulțumesc frumos. Vezi? Nu oari mândră și-o pus gând ca să mă-nsoari ovdor. O chemat-o pietătoare mândră și i-o spus și grijă are ovdor. Dacă jucam la hora mare, ram-tai ra-ra-ra-ra, apare și-o pietătoarea, ram-tai ra-ra-ra. Și nici joc eu să vadă și mai cuți dragă. Aseară când stam la masă mândră, mi-a spus măicuța voioasă ovdor, că morarul are o fată mândră și frumoasă și bogată ovdor. Dar și dascălu are una, ram-tai ra-ra-ra-ra, cum pișerul și știi luna, ram-tai ra-ra-ra. Și-o mai spus mândră de multi, știi uti și niști uti. Să-i aduc zestripii poartă ovdor. Eu îi las și sumanelul mândră, numai să strâng nici loșelul ovdor. Dacă averie mi-o-i faci, ram-tai ra-ra-ra-ra, din mansor cu șinii-mi place, ram-tai ra-ra-ra. Dau sumanul și bondita și nu-ți las mândră. Așa de pe mine mândră și tot nu mă las de tine ovdor. Decât bogat și cu jăli mândră, nu-mi trebuie însuratoare ovdor. De vrei mamă nor în casă, ram-tai ra-ra-ra-ra, vin cu mândra mea frumoasă, ram-tai ra-ra-ra-ra.